Dragilor, azi vom juca un joc cu o balerină, acum intrăm în el. Deci, acest joc se numește jocul balerinei, în care aici ne va da să facem ceva, să vedem ce sarcini avem, dragilor. Primul meu video, acesta este al doilea video, așteptăm puțin să se încarce. Și a început, dragilor, vom da click. Și acum să mergem la îmbrăcat. Bun. Să vedem cu ce o îmbrăcăm. Să-i stabilim un costum frumos. Acesta prea urât, dragilor. Hai să-i luăm pe acesta sau pe acesta. Sau acesta. Eu las de la pe acesta. Aici, la aceasta, este asta. Nu. Eu îl voi lăsa pe celălalt. Mie îmi place foarte mult. Am luat o fustiță să dau cu fustă. Fără colanți. Da. Albaștri. Alb. Deloc. Inel. Deloc. Pantofi. Nu roz. Și mov. Dacă așa-l vreau. A fost pe cadou. Bravo. Acum o să iau părul. Coroană. Și acum hai să stabilim ce vom lua. Prima oară eu m-am gândit la acestea. Cu asta. Și cu mânuși. Cu mânuși superbe. Cu acestea. Dar cel mai bine asta. Cu riciunele. Bun. Ok, da. De săgețică. Vom lua aceste sprâncene. Sau acestea. Bun, ochii vor deveni movi. Încet să nu greșim, să rămână spațiu alb. Uite așa. Gata. Până am rusul așa. Eu nu mai vreau nimic. Este doar gene. Și aici. Îi dăm colorat mov. Acum. Bun, și hai să vedem o persoană. Hai. Nu. Să vedem la ce ne duce. Acesta este. Vom apăsa pe X și imediat vom pleca. Și vom pleca aici, la școala de balet. Eu să vă arăt că
să facem o coreografie pentru mica noastră. Nu roz. Lumini albastru. Muzică foarte frumoasă. Apoi așa. Apoi așa. Și ok, să pornească, dragilor, spectacolul. O să înceapă rapid cu Pregătirea și Balerina. Bravo acestei fete și acest videoclip a fost extraordinar.